Și iată, ne-a ajuns și la grapa ruginasă. Acest episod este unul aniversal pentru că vreau să vă mulțumesc pentru cei 1000 de subscribers, sper să ne strângem cât mai mulți în viitor. Cum am spus, data asta ne aflăm în munții Apuseni, în Parcul Natural Apuseni, la groapa ruginoasă. Departe se pot vedea și pietrele galbene. Acolo am fost acum 2 ani de zile. Cel mai ușor mod de a ajunge la acea belvedere este din partea de Glăvoi Padiș. Ce facem astăzi este un episod inedit, tocmai pentru că sărbătorim acești 1000 de subscriberi. Astăzi vom face un sport nou și anume canyoning-ul și anume vom coborâ întreaga Vale Seacă a gropii ruginoase și sper să iasă un episod ce să vă placă. Căștile, tocmai ce ne-am luat pe cap, urmează coborârea. După cum am zis, acolo este belvederea pentru publicul larg. Coborâm. Iar acolo, în depărtare, se și află pietrele galbene. Coborâm pe grohotiș. Cu atenție, Mihai, cu atenție. Eu râd, dar nu n-ați văzut pe filmare și eu am picat anterior. Și iată, ne-ai ajuns jos, în groapa ruginoasă. A fost o aventură. Mihai, păreri până acum? Foarte fain, cu atenție se poate coborâ liniște. Recomand, dacă vreți să veniți, să veniți cu bocanci, ajută foarte mult la gleznă, deoarece grohotișul nu e foarte fixat și o cam ia la vale. Urmează să mergem pe firul Văii Seci, tot în jos, și de acolo o să înceapă aventura și mai mare. Dacă cumva vă întrebați, de ce am ales acest titlu? Păi simplu, nu știu câți dintre voi cunoașteți episoadele lui Bear Grylls, episoadele de supraviețuire, însă cu mulți, mulți ani a venit chiar aici în Transilvania, în zona Padiș, groapa ruginoasă, și a filmat unul dintre episoadele lui de supraviețuire. Vă îndemn, dacă puteți, să găsiți episodul pe internet, să vă uitați, este splendid. De acolo de sus, acolo este platoul de belvedere, de acolo am lansat drona și am filmat cadrele. După care am mers un pic în partea aceasta din cadru și apoi în jos cu mare atenție până la baza Văii Seci. Nici n-am făcut bine 2 pași și uitați, spuneți-mi mie ce fel de urne sunt acestea. Nu vreau să zic că-s de urs, vă las pe voi să decideți. Nu cred că-s proaspete,
Da, se poate observa că sunt destul de, de mari. Suntem la sfârșitul de iulie 2022. România se confruntă cu secete, însă se pare că Valea Seacă nu este chiar atât de seacă. Sălbăticia munților Apuseni. Mă repet, ne aflăm în Parcul Natural Apuseni, o zonă superbă și sălbatică de la noi din țară, ce merită cu desăvârșire a fi vizitată. Repet, traseul ăsta nu este chiar pentru oricine, deja aici e nevoie de echipament și să știm și să îl folosim, însă vă invit, dacă deja faceți drumeții de o bună perioadă de timp, să încercați și zona asta mai de aventură, mai tehnică, ce implică echipament de cățărat, de speo sau de canyoning, și să puteți să descoperiți natura și cu acești ochi mai puțin turistici. Și după ce am parcurs o mare parte din Valea Seacă, am ajuns și la prima stație de rapel. De aici o să ne luăm echipamentele specifice canyoningului și o putem da la vale. Avem nevoie, bineînțeles, că de coardă, de ham, dispozitiv de coborât și multe altele. Să înceapă aventura! Mihai, primul rapel, cum ți se pare? Până acum totul în regulă. E spectaculos. E foarte fain. Și merită venit. Merită, cum să nu merită? Urmează o nouă coborâre. Aici unde îs eu, mai este încă un top, încă o regrupare, însă din moment ce noi avem o cordă de 60 de metri și ne permite, am zis să facem cât mai puține manevre de corz și coborăm din prima. O să vedem. Totuși speram să scap negud astăzi, dar se pare că nu știu dacă o să și reușesc. Vedem, e destul de alunecos pe aici. Iar pe unde se prelinge apa este mușc și alunec. Dar încet și cu grijă ne bucurăm de aventură. Mamă, Mihai, ce să scurge apa de pe cordă, cum merge prin reverso, direct pe pantalonii mei. Să starce bine e tot. Așa arăde parcă ar fi făcut pișul pe mie. Ia.
Îți curios, dacă fac chestia asta pentru 1000 de subscriberi, ce o să se întâmple la 10.000? O să fii cu idei noi. Uite că la fix a ajuns corda. Deci primele două lungimi, dacă se fac împreună, 30 de metri. M-am udat bine. Și într-un mod foarte artistic. Bun. Strângem corda, o tragem, o strângem și continuăm aventura. Și am ajuns la următoarea săritare pe care trebuie să o coborâm. Acolo este un top, ce din păcate, din cauza ruginii, deja unul dintre spituri s-a rupt, sunt într-un sigur punct. Însă am găsit aici o altă regrupare, pe două spituri noi, foarte frumoase, însă nu sunt consolidate, nu sunt legate, dar avem la noi cordelină și o vom pune. Să vedem că pe Mihai l-a ținut. O să vedem dacă mă ține și pe mine. Cauza că eu de cordă sunt îngroșat și merge greu. Deci să vin pe aici prin stânga? De acolo am venit. Na, așa cu atenție nu e foarte greu. Numai, na, bineînțeles că ai nevoie un pic de antrenament. Mă, Mihai, faci ce faci tânman la apă, mă duci. Ai zis că ți-e sete. Da, mă, dar de apă potabilă. Na, bun. Strângem corda și continuăm. Asta a fost mai ușor, așa e decât cealaltă. A fost mai ușor de coborât. Mai scurt. Și mai scurt. Na, bun. Să desfacem nodul, să nu se blocheze în meilon. Așa. Ai grijă că s-ar putea să stropească piatra. Opa! Bun. Am o să o strângem. Și am ajuns și la treia regrupare, respectiv la treia coborâre. Acum să vedem cum e. Și cum pare foarte sălbatică zona asta din Apuțin. Opa. Credeam că aici o să scap de apă, dar până la urmă și aici este o baltă. Și am ajuns cu bine. Și am ajuns și la cea de-a patra coborâre. Asta e un pic mai strâmtă. Din păcate aici nu am găsit nicio regrupare și o trebuie noi să o improvizăm cu un meilon rapid și o cordelină. Dar deținu-vă că mă ține. Coborâm. Totuși nu e zbers, dar avem noroc că nu a venit ploaia în tucă, trecă pe aici. Dezastru. Numai uitați-vă
ce forță a putut să aibă apa încât să sculpteze chiar în acest mod această rocă. Și am ajuns cu bine. Uitați cât de interesant, acestea nu sunt roci, ci sunt niște trunchiuri de copaci, mai mult ca sigur de foarte mult timp, ce apa a sculptat în ele. Se pare că deja am ajuns și la proba de echilibristică la bârnă. Să vedem. Deci, Mihai, că pe tine te-o ținut. Da. Amu, dacă voi urmează să veniți pe aici, să-mi ziceți dacă mai copacul ăsta aici. Bun. Și mă gândesc să închei acest episod acum. Noi mai avem încă de mers prin Valea Seacă, însă cheile devin din ce în ce mai mici și deja suntem un pic în criză de timp și trebuie să ajungem înapoi la mașină. Sper că v-am convins să dați subscribe dacă până acum n-ați făcut-o, să mă susțineți cu un like. Până data viitoare, numai bine și sport în natură. Ciao!